cum vreau să vă prezint pica mea, fabrica, semi-automatizată de maștri. După cum puteți vedea, marmură full de diamant, am văzut game mode, deci nu am stat eu să minez nu am stat eu să minez diamante, nici n-aveam unde. Și sus, acolo, sus, sunt foarte multe, sunt 3 spawnere, dintre care unul dintre ele este pigmeni. Știm că pigmenii, dacă lovim unul, toți vor fi furioși pe noi, așa că vă recomand să faceți un mic gard pe aici. Aceștia s-au spawnat pe din afară pentru că am făcut fabrica destul de micuță. Și ei sunt, ce să lovesc. Ei sunt, ei au nu jumătate de viață pentru că au căzut de la înălțimea mare. O să încerc să-i lovesc. Ok. Vezi? La o singură lovitură. Asta e tot ce primesc este. Pot să dor aici. Și primesc și armură și... Da. Ok. Deci am mai spus doar o singură și uitați câte mult am primit armură. Foarte multă armură. Chiar encantate chiar. Stați să vedem. Ce enchanturi avem. Păi sunt enchanturi foarte, foarte bune, deci nu avem ce să ne plângem. Sunt foarte, foarte bune enchanturile. Uitați, domnul acesta este încă supărat pe noi, vedeți? Da. E acolo mai sunt înghesuiți, dar da. Aveți grijă pe aici pe asta, pentru că ar putea să găsiți. Zombie pigmeni, eu cum am și automatizate, mă aștept să vină și în casă. Da. Și să pun chest. Da, deci după cum s-a putut observa, am dat dificultatea pe 0. Nu cred că ați văzut. După un screenshot, am dat dificultatea pe 0 ca să nu se mai spawneze. Și da, cam acesta a fost episodul în care v-am prezentat ferma mea. Și este mult mai ușor de făcut decât celelalte în care te chinui să pui apă. Doar așa e... pur și simplu, când ai chef, vii aici, ai deschis, mobii o să cadă, deci asta nu e problemă, pigmenii, sau dacă vreți puteți să faceți de zombie sau scheleți, știți, deci nu e problemă de asta. Da. Deci cam atât cu episodul, vă mulțumesc mult pentru vizionare și ne auzim data viitoare.